Salutare! Suntem în 11 februarie și am venit să mai verific stupii cum mai stau cu hrana, dacă au luat turtele. Sunt chiar acum la roiul ăla pe care l-am deschis atunci. Să vedem. Celelalte familii au cam luat turtele. Am mai completat unde a fost nevoie. Dar unde n-a fost, n-am mai completat. Aici văd că mai are turtă. Se vede și hrana prin rame, nu știu dacă se vede pe telefon. Dar nu voi mai completa. Îl voi deschide pe următorul de lângă roi. Asta a fost o familie care a cam stat pe loc în 2025. Nu știu de ce, a începuse bine, dar el a fost regina bătrână și e destul de activ. Vă cam mâncat turta, hrană se vede că mai are printre rame, dar o să-i mai pun puțină turtă. E destul de cald, cred că sunt 9-10 grade afară. Să trecem repede și printre ăștia 4. De fapt o să pun pauză, pun turtă la familia asta și revin. Așa am pus, de data asta îl deschid pe următorul, ăla umflat. Am încercat ieri să-i bag niște negrese să-l mai apropii, doar că fiind ramele scăpate nu a mers și aștept să pot să umblu în el ca să îi pot pune negresele. E clar și ăsta o să-i mai pun puțină turtă. Se vede miere, doar că vreau să mă asigur că e totul ok. A venit rândul și acestor 4 familii pe care le-am deschis și video-ul trecut. Să vedem cum se prezintă. Sunt aici în chem, au luat turta. Se vede că mai au hrană. Nu prea se vede pe cameră, dar e ok. Stai, vă că-s mai cu minți. Am deschis pe următorul. Se aude foarte mare activitate. Aici pe miere, pe turtă. Cred că or să reușească să facă și un zbor de curățire azi. Se anunță destul de cald. Deja se simte, s-a mai desfăcut gemul. Asta e foarte cu minte. Nu o să-i mai dau turtă. Are foarte multă miere în rame. Sperăm că nu o să vină frigul să rămână pe puie. Să vedem și asta se aude foarte activ. La fel, foarte multă hrană în rame. Probabil are puiet undeva în partea asta spre diafragmă. Hai să mai deschidem unul. Stai. Destul de agitat și ăsta, doar că am văzut că are hrană destul. Aici mai am un caz care aș vrea să-l mai explic așa începătorilor, probabil cei cu mai multă experiență știu. Albina a ernat aici, a mâncat mierea din zona asta și apoi a migrat în față, da? Și acum are o pauză de cam așa, fără miere și aici e miere. Albina poate să vină frigul și să rămână aici și să se poată deplasa pe miere și acolo să moară de foame și o să ziceți de ce a murit, că am avut hrană în rame. Cam asta se întâmplă. Vă spuneam despre acest stup din perioada comunismului, care se făcea foarte gros, care undeva la 3 cm jumate. În ăsta mereu am iernat foarte bine, dacă se vede, cu toate că ceilalți erau cu iemul desfăcut, ăsta
e înghem, nu simte căldura așa repede. Consum foarte puțin de hrană, sevoramele sunt pline. Mi se pare că lucrează foarte bine toamna în acest gen de stup. Dar e foarte greu să lucrez cu el, să-l muți de fapt, nu să lucrez cu el. Partea prostă e că n-am cat, dar cred că o să-i fac un cat de 1 pe 2. Avem și pe vecinul lui, care a consumat turta, dar nu se mai pun că are suficient. Să mergem în spate acum la roiul ăla de care vă ziceam, cu regină Buckfast. Are ceva mortalitate aici la Ordiniș. Probabil a scos albine sau nu știu, ia să vedem ce e. E aici pe turtă. Se vede că mai are hrană în spate, dar cum am zis, dacă avem hrană în stup, nu înseamnă că ajunge și la ea. Pe 4 rame. Eu sper că o să reușesc să trag niște reginuțe din el. Am mai avut anul trecut regină de la ei, dar nu mi-a trecut iar. E cald, dar nu are putere să facă un zbor. Bine, oricum au ieșit acum, cred că o săptămână, 2. Și aici câteva, dar nu, e destul de slăbuț zborul.